Cântecele colectivului folcloric Marița din Nezavirtailovca, raionul Slobozia, se disting prin colorit național specific. Măiestria interpretativă, ținuta scenică a artiștilor cuceresc spectatorii din localitate, raion și chiar republică. Recent, colectivul a marcat 35 de ani de la fondare. Cu dragoste nemărginită față de tradițiile neamului, așa trăiesc artiștii amatori din Marița. Majoritatea membrilor colectivului sunt de vârstă pensionară, dar cu elan tineresc în suflet și dorință de a crea. Denumirea colectivului vine de la cântecul Mariță, Mariță, tânără fetiță, binecunoscut și îndrăgit de toți. Când s-a organizat Marița, vreo 4 ani de zile, noi tot ne uitam. Noi eram mai tineri, dar în Marița veneau numai femei care aveau de vârstă pensionară. Când am înțeles scopul colectivului ca să păstreze tradițiile satului, să învioreze cântecele vechi, moldovenești, ucrainești, să arate ce cântece se cântau la cumatrii, la nunți, la diferite obiceiuri. Atunci noi am hotărât să susținem învățătorii de la școală, de la școala moldovenească, de la școala rusă, noi am hotărât să ne cerem și noi în Marița. Colectivul Marița are 35 de ani și este un factor îmbucurător, fiindcă s-a păstrat, cu toate că s-au schimbat membrii și conducătorii artistici. Practic, din prima promoție nimeni n-a rămas, însă colectivul păstrează tradițiile, obiceiurile, folclorul rămâne neschimbat și e păstrat cu pietate. Cu ani ce trece, numărul de cântece interpretate crește, apar noi piese, noi idei. Interpretând folclorul moldovenesc, artiștii promovează tradițiile și obiceiurile, tot ce este frumos și drag sufletului. 35 de ani de când s-a format ansamblul de cântece populare Marița din satul Nezavirtailovca. Prima conducătoare a colectivului a fost băștinașa satului nostru, Valentina Moldovanova. Ansamblul este renumit nu numai la noi în sat, dar și peste hotarele lui. Au reușit să obțină titlul de norodnic. Mulți ani la rând, ansamblul a fost dirijat de Victor Timofeev, un om talentat din satul Nezavirtailovca, care și în timpul de astăzi este membru al colectivului. Noi ne bucurăm, ne mândrim că avem așa ansamblu în sat, avem așa oameni care iubesc folclorul, care ridică dispoziția oamenilor. 35 de ani în urmă, Valentina Moldovanova, inițiatoarea colectivului, cu dragoste și pasiune, a adunat cântece vechi, care și acum sunt interpretate de colectiv. Conducătorul artistic în 1986 a adunat amatorii de folclor, învățau și interpretau cântece vechi. Puțin mai târziu, în 1990, ansamblul era format din 10 femei. În 92, componența lui a crescut până la 22 de membri. Veneau familii întregi. Spre exemplu, Victor Grigorievici Timofeev cânta alături de părinții dumnealui. În 92, în timpul evenimentelor militare, Marița a evoluat în fața apărătorilor ce se aflau în tranșee lângă satul Blижний Hutor. În 1998 și 2000, colectivul a participat la festivalul Igrai Garmoni, desfășurat la Ciobruciu. Eu auzăm cântece noi. Asta pentru mine era ca un izvor de apă vie care, dacă îți place cântecul, foarte vrei ca să fie ceva nou, ceva nou. Cântece moldovenești care eu le țin minte, avem 156. Cântece ucrainești mai mult de 100, cântece rusești până la 100. Chiar dacă cântecele de-amu sunt care parcă se cunosc în alte sate, totuși coloritul cântecului aici în satul acesta o leacă altfel, o leacă îi dăm noi acele culori, acele conținuturi care
anume specifice pentru satul Nezavertailovca. Eu văd că tineretul tot le place cântecele noastre. Noi când ne întâlnim la o masă acum, ne întâlnim doar copiii, nepoții, și i-am cântat un cântec din repertoarul Mariței. De aceea că acolo este dragoste între bărbat și femeie, dragoste de mamă, dragoste de sat, dragoste de copii. Asta foarte mult înseamnă și tineretul lui le place, ei ascultă. Ia că de la noi tot așa cuvinte, dar pe altă melodie, de acum se primește altfel. Membrii ansamblului Marița educă generația în creștere, le altoiesc dragostea față de obiceiuri. Nu ne oprim la cele realizate, visăm să participăm la festivaluri internaționale. Eu activez în calitate de conducător artistic doar din luna august, dar ne-am împrietenit deja foarte mult cu membrii colectivului. Am trasat împreună multe planuri ce trebuie realizate. Uite așa și iar așa, ca la noi la Zartaica. Joacă-mă, bădiță, bine, rai, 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 și mă strige lângă tine, rai, rai, rai. Joacă-mă, bădiță, bine, rai, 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 și mă strige lângă tine, rai, rai, rai. Ia ca așa acasă, încerc a face o curățenie, mă ia de scânt un cântec, mă duc în grădină, iară cânt un cântec, vecinii zic, Liza niciodată n-are dispoziție rea, pentru că omul trebuie să simtă viața asta cu sufletul, cu inima. Marița are melodii care redau frumusețea meleagului, bunătatea oamenilor de aici. Cântecele se disting prin colorit național specific. Colectivul a obținut multe succese de-a lungul acestor 35 de ani. Marița a călătorit cu concerte prin Moldova, a fost la Kiev, a vizitat practic toate colțișoarele micii noastre țări. Interpretarea, ținuta scenică cuceresc atât spectatorii din localitate, cât și pe cei din raion Republică. Artiștii amatori sunt solicitați pretutindeni. Peste tot unde evoluează, spectatorii îi întâmpină cu căldură, multă bucurie și dragoste.